Salutare tuturor! Astăzi o să ne jucăm botas. Am făcut și eu multe trofee, uitați, făcut. Și l-am luat pe gold, așa se numește brawlerul. Și am văzut pentru că are astea. Ce brawler are, cum se numește? Arată. Poate s-a luptat cu... nu știu, scrieți voi în comentarii. Dar eu nu știu cu cine s-a luptat. Poate s-a luptat cu Crow? N-are cum. Scrieți voi în comentarii ce brawler are ăsta. Asta? Nita n-are cum. Dar care? Poate o fi Barley? Nici gând. Scrieți voi în comentarii că eu nu știu. Așa. Bam! Dăm unde sta? Bam! Eu am ales-o pe asta. Așa, a dat toți mergi și e bine. Așa. Așa. Așteptăm. Da. N-am internet. Perfect. Ok, mai intrăm să vedem. Nu! Egar. Eroare. Egar. Pierdem. N-avem ce să facem, pierdem. Că dacă Egar s-a dus... Dar nu pierdem, e bine. Dacă l-am bătut pe Egar. O bași pe Shelly. Am bătut-o. Hai că e bine! Easy! Easy, eu n-am murit. Opa! Nu vreau să mor! Nu! Noi câștigăm, pentru că noi suntem echipă mai bună. Easy. Așa, acum ne jucăm unde sta. Ne jucăm unde sta. Acum o să vă arăt cum se joacă unul pro. Eu sunt pro, mă joc super bine. L-avem pe Mortis. E bine pe Mortis. Hai că câștigăm. L-avem și păsări și e mai bine. Să-l omoară Mortis într-o secundă. Eu pe Barley nu-l cred super șmecher, dar are un pic viață, știi voi. Nici eu nu sunt așa pro, dar mă joc super bine.
S-am văzut, Tarar. S-am văzut. Da. S-am văzut, Tarar. Eu nu mă duc pe acolo. Ce crezi? Că eu sunt fraier? Că nu mă duc. Ce credeți? Hai, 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 hai! Haide! Mamă, mă aveam tiran. Ușor? Easy! Ușor meciul ăsta, ce v-am zis eu? Nu v-am zis că e ușor, e ușor. Da, eu moară mortis de... Easy! Meciul ăsta, easy! Așa. Păi-și trofeele. Păi-și trofeele. A, trebuie să ne jucăm astea. Așa, ne jucăm de ăsta. Dacă era egal la noi, era mai bine, pentru că se joacă super bine egal. Așa, m-am go. No! Da, poate să pierdem sau să câștigăm sau nu știu. Da, cred că pierdem. Hai că pierdem dacă... Oh! Am dat un pic. Ok, bine, am dat. Da, cred că mi-ai distrus și mie. Mi-am dat mai mult. Na, lor, am dat mai mult. Aolo. No! Ok. Hai. Mamă, l-o distrugem, e bine. Repede! La noi n-a dat mult. La noi a dat 11. Dar la lor l-am dat mai mult la lor. Easy meciul ăsta! Easy! Nu știu, mi se pare ușor. Așa. Acum ne jucăm fotbal! Mâine nu pot să postez pentru că sunt la școală. O să vin la ora 12 și o să filmez. Nu pot să filmez de dimineață pentru că eu plec la școală, știți voi. Easy, păi, ăștia trebuia să vină pe asta, dar ei nu, că au luat-o invers, trebuia să vină... Ușor. Nu mai dau încă de ăsta. Search n-a dat. Dacă era search era mai bine. Dacă ne pică egar e bine. Ne duc asta slabă. Bă, poate să moare cu arcul ăla. Dă mai mult damage. A văzut ce era să mă moare? Hai. Mamă, ce pe aproape. V-am zis-o că poate să ne dea gol. N-am internet. Ok, e super bine.
Bun, dacă mai vreți episoade de astea, nu uitați de like, un subscribe și ne vedem data viitoare.